Salutare, dragi prieteni! Bine v-am regăsit la o nouă partidă de pescuit. De data aceasta una mai scurtă, de doar 24 de ore. Pescuiesc împreună cu colegul meu Tudor, ca de obicei. Astăzi pescuim pe Cândeasca Lakes, bazinul numărul 1, pe standul terasă, așa cum este numit aici pe lac. Și abordare nadă, am ales să nu nădim foarte mult în exces, pentru că vremea nu este una foarte stabilă și peștele nu se hrănește atât de bine. Nădim cu boilesuri solubile, dar și tari, de 20 de mm, marca Carp & Friends, producția noastră de boiles, care va ieși în scurt timp pe piață. Încercăm să vă arătăm și câțiva peștișori frumoși. Sperăm să și reușim și vă invităm să urmăriți materialul. Este pe Cândeasca Lakes. A venit și la mal. Cam exemplar. Revenim cu el după saltea. Face și cântărirea. Este 6,06. Eliberarea acestui exemplar foarte sănătos, frumos. De Cândeasca Lakes. E prins, cred că prima dată pe acest an. În ciuda greutății, să știți că este un pește destul de bătăios. Plecat. Bine, v-am regăsit din nou, să știți că am prins și vreme bună, din punct de vedere pescăresc, vorbim, spunem treaba asta. Este foarte bine, ce să mai aștept să termine și ploaia aceasta ca să prindem și noi ceva frumos.